Deci ne aflăm în cabinetul domnului președinte al Forumului Național Român. Este vorba despre excelența sa, fostul președinte al României, domnul Emil Constantinescu. Domnule președinte, vă mulțumesc pentru că ați aprobat să realizez acest interviu filmat, el fiind destinat comunității române din America. Toți românii din America se vor bucura pentru că aproape 99% dintre compatrioții mei din America vă iubesc, adică și-au dat votul pentru momentul când ați fost ales președinte și pentru ei ați rămas o plăcută și frumoasă amintire. Aș vrea cu cuvintele dumneavoastră să ne onorați pe noi cei din America, români de obârșie, frați de dumneavoastră, dar care suntem departe de casă și ne-am dorit câteva cuvinte de la dumneavoastră despre imaginea României astăzi. Ce ați realizat dumneavoastră pe perioada prezidenției, așa pe scurt, pentru că ați făcut multe lucruri pentru România și pentru noi românii, și dacă puteți ne spuneți câteva cuvinte despre această Românie care astăzi are o altă față, o nouă față în lume, față pe care ar fi meritat să o aibă de atât amar de vreme. So, am ajuns și noi credem toți că România este alta, am văzut cu ochii noștri. Și dacă cunoașteți câteva perspective de viitor, tot privitor la imaginea României în lume, ca să nu ne mai considere lumii că sunt, să nu ne mai considere ceilalți din lume că suntem neisprăviți și, mă rog, nu vreau să pronunț eu. Deci vă rog pe dumneavoastră, cu multă dragoste, dacă puteți să ne spuneți câte ceva despre această dragă Românie și despre noi românii. Vă ascult. Mai întâi aș vrea să încep un salut tuturor românilor americani. Și vreau să le spun că eu și mulți alții din jurul meu am apreciat și apreciem în mod deosebit modul în care, reușind în America și fiind buni americani, în același timp ei s-au dovedit a fi buni români. Pe de altă parte, aș vrea să le spun că acum au toate motivele să fie mândri de țara lor, pentru că o Românie membră a Uniunii Europene, o Românie membră a NATO, o Românie care de 9 ani neîntrerupt are o creștere economică, o Românie care în sfârșit atrage investiții mari, este o Românie care merită să fie respectată. Din păcate, această adevărată față a României, care este România profundă, care este România performantă, nu este cunoscută. Tocmai fiindcă mulți au rămas cantonați în vechea imagine, pe care, sigur, românii uneori și-au creat-o ei înșiși și alteori le-a fost creată. Iată de ce cred că proiectul dumneavoastră de a prezenta istoria României, în special după căderea dictaturii Ceaușescu, este un proiect interesant. Este un proiect interesant pentru românii americani, este un proiect interesant, cred eu, și pentru românii din România. Cred că omagiul cel mai profund pe care pot să-l aduc românilor din America este adevărul despre țara lor de origine, adevărul despre România, adevărul despre națiunea română. De ce este necesar acest lucru? Pentru că, cum spuneam, istoria de după 1989, istorie scurtă de 18 ani, de fapt, s-a spus poate prea repede, ca să înțelegem cu toții ce s-a întâmplat. Poate nu vedem pădurea din cauza copacilor. Poate de multe ori nu vedem decât răbufnirea unor frustrări personale. Altfel nu mi-aș explica acest sentiment aproape general de frustrare și de nemulțumire. Dacă ar fi să concentrez la maxim această mică istorie, aș spune că ea a fost dramatică. Românii și-au cucerit cu greu libertatea și democrația.
Libertatea și-au cucerit-o cu un tribut de sânge foarte dur. România a fost singura țară postcomunistă unde revoluția a fost sângeroasă, unde, sigur, de către trupele lui Ceaușescu, dar mai apoi, în împrejurări care mult mai târziu le-am aflat și le-am scris în cartea mea Adevărul despre România, au fost omorâți peste 1000 de oameni și au fost grav răniți peste 3000 de oameni. Este un tribut de sânge, de durere, un tribut tragic, care merită să fie respectat. În al doilea rând, cucerirea democrației a fost un proces mai lung față de toate celelalte țări foste comuniste, unde imediat după căderea comunismului și după schimbarea pașnică s-a instaurat un regim democratic. De obicei, în toate țările, un regim democratic de centru-dreapta. Ori în România s-a menținut, de fapt, un regim autoritar, un alt tip de dictatură neocomunistă, cel puțin un an, după care a urmat o perioadă de reforme simbolice, neexistente, numai pe hârtie, o perioadă de stagnare, în care, practic, toată economia țării a fost distrusă. Din păcate... De ce, de ce distrusă? Ea a fost făcută, această distrugere a fost făcută după un plan. Nu avem timp să o explic. Înțeles. După deci, un plan foarte bine pus la punct. Deci un plan diabolic, cred. Nu diabolic, planul a fost realizat și planul nu era nici puțin original. A fost un plan copie a creierii sistemului oligarhic rus. Sigur, numai în România n-a reușit complet, în care fostele structuri ale securității și ale nomenclaturii comuniste, nu ale membrilor de partid, repet că aceasta a fost una în marile confuzii, nu cele 4 milioane de membri de partid, oameni simpli, oameni onești, oameni care lucrau, ci nomenclatura care, după cum știm astăzi din documente, avea 2400 de oameni. Atât totul, această nomenclatură și vechea securitate au prăbușit mai întâi toată economia pentru ca să o transfere din mâinile statului, mâinile lor personale și nu ale foștilor proprietari. Aceasta s-a întâmplat din 1990 până în 1996. Distrugerea a fost atât de totală și atât de diabolică încât, practic, toate uzinele au fost distruse printr-un sistem de căpușare în care aceste structuri preluau și la materiile prime și la vânzarea produsului până le-au distrus ca să le cumpere pe nimic. În al doilea rând, sistemul bancar, în momentul în care am ajuns președinte, pe un val de susținere populară, sistemul bancar era distrus complet. Deci toate băncile de stat, toate băncile private care se creaseră de către foștii securiști, milițieni și uneori infractori, cum s-a dovedit, era un faliment. Iar rezerva băncii naționale a României, rezerva națională în valută, era de 540 de milioane de dolari, de sub o jumătate de miliard de dolari. Pentru cei care nu înțeleg sau să facă nu înțeleg sau alții nu au de unde să știe, și să le spun astăzi că rezerva națională a Băncii României este de 34 de miliarde de euro, ceea ce înseamnă peste 40 de miliarde de dolari. Comparațiile cu ce a fost înainte? Cu ceea ce ar însemna 400 de milioane de euro astăzi. Zero. Nimic. Deci, practic, totul era distrus. Totul fusese distrus, era un faliment inclusiv industria petrolieră, care era subvenționată de stat, dacă vă puteți imagina,